Îmi propun să ofer o abordare cu privire la știința rețelelor pe baza experienței pe care am acumulat-o în ultimii ani în cadrul Universității din București, Centrul de Cercetare a Grafurilor și Rețelelor Sociale, GrafNet. Putem privi știința rețelelor ca un bagaj în interiorul căruia avem instrumente preluate din matematică și din statistică. De asemenea, mai avem idei teoretice, concepte din sociologie. Știința rețelelor are o aplicabilitate extrem de diversă. Avem rețele de neuroni, avem rețele de calculatoare, evident avem rețele de oameni, avem rețele de animale și așa mai departe. Ea este extrem de utilă pentru maximizarea performanței în cadrul organizațiilor, pentru promovarea unor inițiative și intervenții medicale. O să încep discuția folosind câteva lucruri pe care fiecare dintre noi le știe. În primul rând, oamenii au atribute cu care se nasc, de exemplu culoarea ochilor. Unele din atribute sunt dobândite în timpul vieții, spre exemplu educația, proprietăți pe care le obțin în urma interacțiunii cu ceilalți. De asemenea, o categorie importantă de proprietăți sunt proprietățile colective. Cum se produce această identitate colectivă? Aș da un exemplu în această direcție. Este un exemplu preluat din chimie. Luăm un grup de atomi de carbon, un set de atomi de carbon, îi legăm într-un anumit fel, o ține grafitul. Grafitul este negru, este moale. Luăm același set de atomi de carbon, îi combinăm altfel și vom obține diamantul, care este dur și incolor. Din acest exemplu decurg două idei. Prima, aceste proprietăți, negru, incolor, tare, moale, nu sunt proprietăți ale atomilor de carbon, ci sunt proprietăți colective. Aceste proprietăți sunt rezultatul modului în care atomii de carbon sunt interconectați. Acest exemplu scoate în evidență o idee cheie în jurul căreia poate fi organizată știința rețelelor și anume ideea de conexiune. De exemplu, luăm un grup de oameni, îi legăm într-un anumit fel, stabilim un anumit pattern de conexiuni și vom obține un grup cu un nivel înalt de colaborare, de solidaritate. Același grup de oameni îl luăm, scoatem indivizii din grup, îi interconectăm diferit, stabilim un nou model de conectivitate și vom obține un grup care nu cooperează, cu un nivel scăzut de solidaritate. În contextul pandemic am putut observa că foarte multe guverne naționale au impus diverse intervenții non-farmaceutice. De exemplu, au impus restricții de mobilitate. Aceste restricții de mobilitate, printre efectele generate, au avut ca o consecință reconectarea indivizilor, schimbarea modului în care indivizii interacționează. Trec acum la o altă idee importantă, cea de contagiune. Avem de această dată o structură de rețea stabilă, fixă. În această rețea, unii indivizi vor fi foarte populari, unii vor fi periferici, iar dacă un terorist biologic dorește să lanseze un virus letal în interiorul unei comunități, este de așteptat ca el să infecteze într-o primă fază persoanele care sunt cele mai populare în comunitatea respectivă. Iar apoi, evident că virusul se va răspândi foarte rapid. De altfel, în zona programelor și intervențiilor medicale, crearea unor efecte în cascadă presupune plasarea informației prima dată la nivelul persoanelor care sunt extrem de populare. Din ideea de contagiune decurge faptul că rețelele transmit idei, resurse, bunuri materiale, virus și așa mai departe. A treia idee importantă este reprezentată de poziție. Din nou, avem o rețea, un grup de oameni, este fix și încercăm să poziționăm oamenii în rețeaua respectivă în așa fel încât să maximizăm efectele interacțiunilor lor. Să ne imaginăm o sală de clasă în care avem 20 de bănci. Băncile sunt bătute în cuie, deci nu putem schimba modul în care ele sunt organizate și avem 20 de elevi. Cum poziționăm în bănci cei 20 de elevi? Avem două strategii. Prima strategie este să-i lăsăm să se așeze în bănci așa cum doresc. Dacă vom face acest lucru, va acționa un mecanism invizibil în sensul în care apar efectele de selecție socială. Pe de o parte, poate elevii se vor așeza în bănci în funcție de, să zicem, preferința vestimentară sau în funcție de preferințele de muzică și așa mai departe.
Ăsta este efectul de homofilie, tendința oamenilor de a interacționa cu alții pe care îi consideră ca fiind asemănători. Un alt efect de selecție socială care poate apărea este cel de heterofilie. Heterofilia înseamnă complementaritate. Poate că cei mai puțini silitori vor încerca să stea lângă cei care sunt mai silitori pentru a avea diverse avantaje în procesul de învățare. Al doilea scenariu este cel în care decidem noi modul în care elevii sunt așezați în bănci și, sigur, dacă dorim să maximizăm procesul de învățare, atunci poate decidem să utilizăm diverse criterii de așezare a lor în bănci. Bun. Deci asta a fost ideea de poziție. Vedem că în organizații avem organigrama, care este stabilă, este o rețea de poziții și atunci ne putem gândi la o aranjare a angajaților în organigrama respectivă în așa fel încât la finalul zilei organizația să beneficieze din perspectiva poate a unor niveluri maximale de performanță, productivitate în muncă și așa mai departe. A patra idee face referire la influență. Avem un grup de oameni, grupul respectiv este aranjat în rețeaua respectivă și putem constata că interacțiunile repetate între două persoane vor avea ca efect o serie de schimbări la nivelul proprietăților pe care le au persoanele respective. Două persoane care fac parte dintr-un cuplu, interacționând repetat, vor ajunge la un moment dat să împărtășească aceleași preferințe vestimentare, alimentare, vor avea aceleași atitudini și aceleași percepții cu privire la viață. Ideea de influență stă la baza multora dintre studiile existente în zona sănătății. Sănătatea pe care noi o avem este și efectul interacțiunii pe care o avem cu ceilalți. Probabilitatea de a începe să fumăm crește în măsura în care suntem partea unui grup de fumători. Purtarea unei măști, poate chiar și vaccinarea pot intra în această categorie. În conexiune cu știința rețelelor aș dori să mai introduc o idee, cea de coridor de migrație. Știința rețelelor este utilă, spuneam, atât pentru programele de intervenție medicală, atât pentru intervențiile în cadrul organizațiilor, dar de asemenea ea ne oferă și posibilitatea de a înțelege modul în care societățile se schimbă, modul în care diverse lucruri intră în societate, diverse idei, atitudini, comportamente. România este o țară a cărei diasporă este în top 20. Timp de 4 ani de zile, împreună cu colegi de la Universitatea Autonomă din Barcelona, de la Universitatea din Constanț, am încercat să folosim știința rețelelor pentru a înțelege modul în care migrația se produce, pentru a înțelege comportamentele, spre exemplu, ale lucrătorilor mobili, comportamentele studenților care pleacă prin programe Erasmus și așa mai departe. În momentul în care o persoană părăsește comunitatea de origine și merge într-o comunitate așa numită de destinație, acea persoană va continua să păstreze legături sociale cu cei de acasă. Ideea este că aceste legături sociale sunt menținute prin, pe de o parte, tehnologie, prin intermediul WhatsApp-ului, prin intermediul Facebook și așa mai departe. Pe de altă parte, avem o serie de companii care susțin aceste legături de comunicare. Există curse speciale de zbor, sunt activități ale anumitor companii care vin să susțină aceste legături sociale. Puse împreună, toate aceste legături sociale pot fi înțelese ca un coridor de migrație. Coridorul de migrație este asemenea unui tunel care leagă două părți geografice diferite, una de origine și una de destinație. Și prin acel coridor avem o mișcare continuă, du-te-vino, a celor care oscilează între origine și destinație. De asemenea, prin acel coridor circulă remitențe, circulă resurse financiare, putem avea remitențe directe, indirecte, circulă resurse materiale și așa mai departe, dar circulă și idei, atitudini, comportamente și recent, în cadrul GrapNet, noi am făcut o serie de cercetări exploratorii prin care am constatat că la capetele coridorului de migrație numărul de cazuri de persoane infectate cu COVID-19 are aceeași direcție, tind să fie corelate. O altă idee interesantă pe care o avem în momentul de față în implementare, proiectul Cosmos, pe care îl implementăm prin intermediul GrapNet, ne-am propus să înțelegem modul în care condițiile climatice, intensitatea vântului, cantitatea de precipitații, nivelul de temperatură, pe de o parte, și fluxurile de mobilitate umană, pe de cealaltă parte, afectează răspândirea
infecțiilor COVID-19. Deja am observat, uitându-ne pe un set unic de date, că în partea de început a pandemiei, răspândirea COVID-19 a fost mai degrabă o problemă legată de țări apropiate din punct de vedere cultural, al migrației, al turismului, al poziționării. A existat o probabilitate mult mai mare ca virusul să circule între țări între care exista, să zicem, un flux intens de turiști sau un flux intens de migranți și așa mai departe.